Bucle, unghii sclipitoare și gene false cu ștrasuri și retilicuri femeiești care asigură complimentele în seara de Revelion. După ce și-au făcut programări chiar și cu o lună înainte, sute de femei s-au îngrămădit zilele acestea în saloanele de înfrumusețare. De data aceasta, baba nici nu mai suferă la frumusețe. Salonul de înfrumusețare te întâmpină cu mirosuri de uleiuri esențiale și te relaxează cu un masaj cu pietre vulcanice. Nici vârsta nu mai e o problemă de mult. Intri pe ușă purtându-ți demnă cei 40 de ani, însă după un fitopeeling ești voioasă în chip de liceancă. În seara de Revelion, deci o femeie putea începe cu o ședință de masaj, un masaj de relaxare, de exemplu cu pietre vulcanice calde. Apoi ar putea coborî la un tratament cosmetic, un tratament de revitalizare cu uleiuri esențiale, pensat, epilat, tot ce este nevoie. Vremurile când așteptai să-ți crească părul au trecut. Părul scurt devine lung peste zi, iar buclele cosânzene împodobesc umerii oricărei femei în seara dintre ani. În primul rând vopsit. Deci se poartă nuanțele de negru, blond, castaniu rece și câteva nuanțe în păr, jocuri de culori, nu neapărat șuvițe. Pentru un păr lung coafat cu bigudiuri, făcut bucle cu bigudiuri, cu placa, bucle din perie. Deci se poartă buclele. Extensii de păr cu silicon sau cu clămițe. Punem două feluri de extensii. Chiar dacă o persoană are părul scurt, îi putem pune extensii să aibă părul lung. Machiajul va fi, bineînțeles, unul pe măsura coafiurii și a importanței serii de Revelion. Strălucitor. Machiajele de Revelion sunt cât mai strălucitoare, cu sclipici, depinde de fiecare persoană. Iar pentru seară... Pentru Revelion? Pentru Revelion pus extensii de gene fir cu fir sau extensii de gene bandă cu ștrasuri. Doamnelor, fiți atente și la detalii. Nu uitați de unghii. Unghiile false, rotunde, ascuțite sau pătrate sunt la mare căutare, imprimate cu modele cât mai îndrăznețe. La manicură, de curând am adus tratamente spa, deci pentru unghii și pentru mâini. Un tratament cu parafină. În ultimul timp, vă spun sincer că în salon clientele preferă extensii de unghii cu gel sau cu tips. Nimic nu a fost prea provocator sau prea îndrăzneț. S-au folosit de toate trucurile pentru a fura priviri în seara de Revelion. Eu sunt clientă fidelă a acestui salon și am apelat la serviciul acestui salon chiar și acum cu ocazia petrecerii de Revelion și sper că voi fi ok la petrecere. Veți fi cea mai frumoasă de la petrecere? Sperăm. Acum, sigur, voi fi mai frumoasă decât înainte. Asta va fi o certitudine. Frumusețea are, bineînțeles, un preț. De această dată costă aproape 500 de lei, însă complimentele sunt garantate în seara de Revelion.